soții, sigur. Cu astea rămânem, doamna Feodosie. Amintire, Niște da. momente frumoase în viață care o să ne aducem aminte. Cine știe, poate, Domnul știe. dacă o mai fi surpriză, Da, ori mai știu. da bine surprizele în viitor. Și rămânem Cu ce a fost până acum, cu ce a fost până acum. Așa e. Am și un cânt. Știu. Așteptăm, Și unde a fost? Mama mea e coadă sfântă, sărut mâna ta muncită, și fața râsă de soare, pe care o curță de crângare. Vin, măicuță, de departe, să-și trecă lacrimile toate. Ei, să uiți, mamă, o fată, mă, că prea mult m-ai așteptat, mă. Emoții. Să vă ce aminte de mama. De-aș putea m-aș face vânt, să-ți mângâi părul cărunt, mă. Toate florile din lume le-aș pune în a ta mână. Ai muncit pentru copii, mă. Ai făcut din noapte zi, mă. Și ne-ai învățat de bine, Domnul să-ți dea zile bune. Mamă, când ne-a fost mai greu, am cântat de dorul tău, mă. Am cântat la lumea întreagă, dorul tău, măicuță dragă. Și mă rog la tot ce-i sfânt, mă, să te țină pe pământ, mă. Să ai zile, să trăiești, mai, și nepoții să-ți crești, mai. Și mă rog la tot ce-i sfânt, mai, să te țină pe pământ, mai. Ei, să ai zile, să trăiești, mai, și nepoții să-ți crești, mai. Mulțumesc din suflet. Mulțumim. Mulțumim. Haide să fac și cu voi poze. Cum spune și când. Hai, intrați. Să fiți sănătoasă. Hai, că Doamna eu Feodosie. spuneți, vă rog. O spune Vino, și Alex, când și de tu, gol. vino lângă Să voi. aveți zile străini ca să vă creșteți nepoți. Că, uitați că Cât o dea Doamne, cât o dea prietenii Doamne, băieți Doamne. se duc și la un moment dat poate o să vină nepoții la dumneavoastră. Dacă o vrea. Dacă o vrea, da. Câți patru nepoți, sau cinci 5 nepoți, cinci da. nepoți. Da? Aia, unul din cinci, poate vine la dumneavoastră. Vin, nu e nicio problemă. Trebuie să rămâi cuiva, trebuie să rămâi cuiva Ah. aici. Tata, du-te lângă Moștenirea Gabi. dumneavoastră. Doamna